Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze, fratele meu. Dumnezeu să te binecuvinteze, sora mea. Dumnezeu te iubește, Dumnezeu vrea să facă mai mult, vrea să facă mai mult în viața ta. Nu te mulțumi unde ești acum. Chiar dacă poate ești mai sus decât alții. Dar pentru cineva în această dimineață îți spun, fă ce a făcut Pavel, zice, uit ceea ce este în urmă și alerg înainte, merg înainte. Și asta este atitudine când înțelegem că Dumnezeu vrea să facă mai mult în viețile noastre. Mă întorc la ce am văzut ieri, ca apoi să ne întoarcem la Samson. Să vedem un lucru care ne lipsește. Un lucru care ne lipsește. Ok, dar hai să ne uităm la ce am văzut ieri. Ucenicul nu este mai mare decât stăpân. Și Domnul Iisus ne spune chiar, zice la un moment dat, fiți desăvârșit cum Tatăl vostru este desăvârșit. Pavel va zice, fiți imitator, să mă imitați sau să fiți imitator de Dumnezeu. Deci, există anumite lucruri care Dumnezeu le face, care sunt o pildă. Există lucruri care Dumnezeu le face, care vrea să ne arate și noi ce trebuie să facem. De exemplu, Domnul Iisus zice, fiți ca Tatăl vostru, care e bun, face să plouă și peste cei rei și peste cei buni. Și Domnul Iisus ne zice, rugați-vă pentru cei care vă persecută. Adică, fiți ca Tatăl vostru. Să-L imitați pe Dumnezeu. Da? Nu în sensul să ne, cum să zic, nu în sensul să credem că suntem noi cineva, dar în sens să imităm, cum să spun, calitățile lui sau modul lui de a se purta, de a acționa într-o anumită măsură. Sper că să fiu înțeles, dar nu zic să te dai sau să ne dăm că suntem noi, Creatorul, dar sunt anumite lucruri care Dumnezeu le face, care clar, Domnul Iisus ne zice să limităm pe Dumnezeu, da? Cred că acest lucru este dovedit prin multe texte care chiar ți le-am menționat așa. Dar e un text la care acum aș vrea să ne uităm, care este un text foarte important, pentru că este vorba de ce se întâmplă în Exod, capitolul 12. Când poporul Israel va fi scos din Egipt, va fi eliberat din Egipt. Pentru că se întâmplă ceva acolo. E un text care sigur îl știi, dar vreau să citesc împreună cu tine în această dimineață. Textul spune așa, Exod 12, versetul 12. După ce Domnul Iisus, după ce Dumnezeu le spune să ia mielul, să înjunghe mielul, să ia sânge, să pună la ușă, la versetul 12 zice așa. În noaptea aceea, versetul 12, în noaptea aceea, eu voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe toți întâi născut din țara Egiptului. Mă opresc aici mai întâi. Dumnezeu nu zice, voi lovi
toți întâi născut a egiptenilor. Zice, voi lovi toți întâi născut din țara Egiptului. Deci este teritoriul care va fi lovit. Bineînțeles, și locuitorii acelui teritoriu. Problema este că în acel teritoriu numit Egipt nu erau doar egiptenii. Citesc din nou. Voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe toți întâi născuți din țara Egiptului. E ca și dacă, de exemplu, ar fi România și zice voi lovi teritoriul, țara României, nu zice că va lovi român. Doar va lovi tot teritoriul. Da? Ok. Deci, de la oamenii până la dobitoace. Uite, chiar ceea ce urmează arată ce tocmai am zis. De la oameni până la dobitoace. Dobitoacele au naționalități. Oare există un magar american și un magar, nu știu, chinez? Bine, știu că poate să existe, cum se zice, scorcituri sau anumite specii care sunt mai, nu știu cum, dar înțelegi ideea. Zice dobitoace, da? Care n-au naționalitate, n-au buletin. Da? De aceea când văd o vacă în România și mă duc și văd o vacă în Franța, arată la fel. Deci nu... Și n-au buletin. Ai înțeles ideea oricum. E ciudat, o vacă cu buletin. Da, altă poveste. Dar să ajung unde vreau să ajung. Că nu despre... Zice așa. Și voi face judecate împotriva tuturor zeilor Egiptului. Eu, Domnul, versetul 13. Sângele vă va sluji ca semn pe casele unde veți fi. Eu voi vedea sângele și voi trece pe lângă voi așa că nu vă va nimici nici urgie atunci când voi lovi țara Egiptului. Din nou, da? Nu zice egipteni, zice țara, e teritoriul care va fi lovit. Acum. Acum. Gândește-te așa. Dumnezeu care este atotputernic, Dumnezeu care este atotștiutor, oare avea El nevoie de un semn pe ușile ca să știe, uite, în casa asta sunt egipteni, în casa asta sunt evrei, în casa asta sunt nu știu ce alte popoare. Oare Dumnezeu nu știa fiecare casă cine se află, dacă e egipten sau dacă este? Bineînțeles că știa. Deci semnul la ușa nu este ca Dumnezeu să știe, uite aici sunt evrei, uite aici nu e sânge, înseamnă că sunt egipteni. Nu e pentru asta. Dar Dumnezeu le spune, puneți acel sânge, pentru că atunci când eu voi vedea sângele, voi trece. Da? Paștele, cuvântul Paștele vine de aici, de acest voi trece, când voi vedea sângele, voi trece peste și nu veți fi lovit. Atunci, sângele nu era Dumnezeu
să fie informat cine se află în spatele ușii. Că știa foarte bine cine este în spatele la fiecare ușă. Dar Dumnezeu l-a zis să pună sângele din cauza ceea ce viziunea sângelui, vederea sângelui va produce în el. Nu știu dacă reușesc să zic asta corect. Să zic din nou. Sângele nu era un semn să-L informeze pe Dumnezeu ce naționalitate se află în spatele ușii. Zice, când voi vedea sângele, voi trece. Deci sângele era pentru a produce o reacție. Din partea lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, Dumnezeu spune la popor, puneți sângele, pentru că atunci când eu voi vedea sângele, acel sânge va provoca ceva în mine, care va face să trec peste. Ok. Hai să mă încerc să zic asta altfel. Gândește-te așa. Dumnezeu s-a hotărât că va lovi Egiptul. Dar în Egipt este și poporul lui. Și vrea să acurțe poporul lui să nu fie lovit. Însă judecata vine peste tot teritoriul. Și atunci Dumnezeu le spune e să fie în spatele sângelui. Pentru că atunci când vede sânge, el știe ce va provoca în el vederea acelui sânge. Putem să ne punem întrebare. Ok, Doamne, ok, știi că vrei să lovești Egipt? E poporul tău care vrei să-l cruți? Ok, du-te, lovește și știi tu casele unde sunt copiii tăi? Vei trece peste. Și când citești textul, parcă Dumnezeu zice, nu funcționează așa. Ca să trec peste, va trebui să văd ceva. Deci Dumnezeu îi învață pe copiii lui Israel cum în acea seară, în acea noapte, ce să facă ei ca să se producă ceva în inima lui Dumnezeu. Mergem undeva. Ok. Acum, hai să iau un exemplu și voi încheia. Unui om care folosește exact același principiu. Deși acel om nu aduce o judecată, nu e vorba că aduce judecată, dar acel om, într-o anumită împrejurare, știe ce trebuie, la ce trebuie să fie expus ca să se producă o anumită reacție care o dorește. Și totuși, doar faptul că dorește acel lucru nu se întâmplă și atunci cere să fie expus la ceva ca să se producă o anumită reacție în el. E foarte important asta pentru ceea ce urmează. Când Elisei zice, aduceți-mi un cântăreț cu arfă, dorința lui Elisei, voința lui Elisei atunci vroia să le dea cuvântul lui Dumnezeu. Vroia să le spună cuvântul din partea lui Dumnezeu. Dar
dorința lui nu era de ajuns. Aș vrea să spun la cineva aici, în această dimineață, cu siguranță ai experimentat asta. Uneori dorința ta nu este de ajuns. Mai trebuie altceva. Uneori voința ta nu este de ajuns. Mai trebuie altceva. Și acel altceva care mai trebuia în cazul lui Elisei a cerut să fie expus la sunetul unui cântăreț cu arfa și acel sunet a produs în el ceea ce își dorea și mâna Domnului a venit peste el. Deci nu este totul vorba doar să... Gândește-te, fratele meu, ok, va trebui să închei. Câte lucruri ți-ai dorit cu adevărat, dar nu s-au întâmplat. Dar n-ai reușit. Pentru că totdeauna doar voința nu este de ajuns. Uneori trebuie să învățăm să ne expunem la ceva care va produce în noi starea potrivită pentru ceea ce dorim. Ok, mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.